Înainte să începem clipul, nu uitați să intrați pe aplicația Gigi Standoff sau website-ul Gigi Standoff. E un site în care se ocupă cu case-uri, diferite case-uri, cu upgrade-uri, contracte și multe altele. Sunt diferite cutii la diferite prețuri și credeți-mă, se merită să băgați mai mulți bani aici decât în Standoff. Adică prin aplicația asta puteți să câștigați gold, skin-uri și așa mai departe la voi pe cont direct pe Standoff. E o aplicație legită 100%. După cum vedeți, sunt 956 de oameni activi din propria experiență, chiar se merită și vă dați seama că n-aș promova o chestie care nu s-ar merita. La fel vă recomand să jucați cu cap, să nu vă ia valul, fiindcă vă poate lua foarte ușor valul, să băgați bani în continuu și vă dați seama că nu puteți câștiga mereu. Sunt șanse să câștigați și sunt șanse să pierdeți, deci jucați cu cap. Și încă o chestie este să intrați la profilul vostru, să dați la plăți aici și să dați mai jos. Aici aveți toate metodele de plată și la promocod să folosiți promocodul ONE. După ce l-ați folosit vă dă 20% plus înapoi și o cutie gratis. Deci aveți primul link în descriere, la fel și în comentarii aveți primul comentariu cu linkul celor de la Gigi Standoff, o aplicație 100% legită și pentru a afla cum puteți să retrageți goldul, skin-ul, whatever din aplicație direct pe contul vostru de Steno 2, aveți clip pe canal în care vă explic absolut totul despre această aplicație. Vă pup și vă las cu clipul în continuare. În clipul de astăzi îi voi cumpăra PES-ul unui abonat, partea a 6-a sau a 5-a, nu mai știu sincer. E ultima serie, sau mai bine zis, e ultimul clip în care i-am cumpărat PES-ul unui abonat din PES-ul Outcast. La număr au fost 3, deci dacă vreți să le vedeți acele clipuri, le aveți pe canal. Dacă mai vreți clipuri de genul în care cumpăr PES-urile abonaților în viitoarele PES-uri care vor apărea pe stand-off, dați acolo pe butonul de like să facem peste 150 și să facem peste 50 de comentarii la acest clip, un follow pe Instagram, un job ăsta de Discord pentru a participa la giveaway, că fac giveaway-ul cu 3k de abonați, îl aveți în descriere pe serverul de Discord. Regulile sunt simple, subscribe la canal, follow pe Instagram, pe TikTok și join pe serverul de Discord. Aveți camera de giveaway și trebuie să dați react pe confetiul ca să vă înscrie botul la giveaway. Nu uitați că la 4k de abonați voi da un cuțit la giveaway și poate la 10k de abonați voi da 2 cuțite la giveaway sau voi face un turneu de 10k gold. Vă pup și vă las cu clipul în continuare. O să-i cumpăr PES-ul, chiar sunt curios să vedem ce o să-i pice. Pentru mai multe giveaway-uri intrați pe serverul de Discord, fiindcă fac unele giveaway-uri pe care nu le anunț pe YouTube. Deci stați acolo pe server, fiți activi. Ok, deci i-am cumpărat tot PES-ul. Bă, chiar sunt curios să vedem ce a picat și dacă vreți să vedeți, dați acolo pe butonul de like. Bă, haideți să intrăm în inventar. Cum am zis, clipul nu va fi foarte lung. 75 de iteme avem acolo. Haideți să vedem ce a picat. Deci am ajuns la final și haideți să începem încet. Avem așa, i-a picat. Ok, i-a picat aparent acest val din Free Pass. Ok, dăm și noi rapid la astea. Așa, ok, vedem acolo un grafite arcane, bă, nu, mai multe grafituri arcane, la număr sunt 4 grafituri arcane, bă, nu vor fi foarte scumpe, din păcate, care arată bine cu zona 7 și ăsta e cu radiation, bă, e mișto, e mișto, e mișto, aici avem niște stickere, Wolf, sunt drăguțe, arată destul de bine, mamă, câte stickere rare, bă, deci cum ar fi mă să nu mai dea ăștia stickere rare și să dea așa arcane-uri peste arcane-uri, da, na, nu se va întâmpla chestia asta, dă mai sus, iarăși foarte multe chestii rare, la fel stickere foarte multe rare, vedem acum un sticker epic, ok, mai multe stickere epice, să le dau rapid așa ca să nu ne deranjeze, dă mai sus, ok, un sticker legendar, doar unul, păcat sincer să fiu, dau mai sus. Bă, doar un charm legendar, bă, ce e asta, mă? Ok, cam slab zic eu momentan. Vedem aici niște rare. Dăm mai sus. Niște epice și acolo e cuțitul. What? Și... Bă, what? Bă, vere, mă, dar... Bă, mamă, vezi că e dezamăgitor, mă, băieți, mă. Vezi că e dezamăgitor, mă, băieți, mă. Ce e asta, mă, vere? Bă, ce e asta, mă, vere, mă? Ce-i dat aici? Cred că i-a dat de acest... Bă, ce e asta, mă, vere? Bă, iarăși cuțitul ăsta, bă.
Păi stai mă un pic, mă, că nu merge așa, mă, verișoare. Nu merge așa, același cuțit de 3 ori să ziceți, poate unii vă zice că e fake, nu e fake deloc, deci efectiv, cum mă ăsta, doar atâtea mă, bă ce dezamăgitor mă, ăsta a luat deja promocodul, bă același cuțit mă, mamă și ce urât e, bă același cuțit de 3 ori, bă e ciudat rău mă, cum o să dea același cuțit de 3 ori și doar un val legendar, deci după părerea mea mi se pare. Deci nu știu, după părerea mea mi se pare cel mai slab PES. Sincer să fiu, nu știu, mi se pare prea slab. Bro, dacă te uiți la acest clip, îmi pare rău, eu am ales aceste skin-uri să spice, efectiv jocul e așa ciudat. Bă, ce ghinion, mă, chiar îmi pare super rău pentru el. Deci uitați-mă și voi, mă, ce cuțit, mă, și ce urâte. 100% îl va vinde și își va cumpăra altceva și cum ar fi asta să fie cel mai scump. No, băi, e urât rău skin-ul și să sperăm că pe contul meu nu o să-mi pice asta că chiar nu-mi place. Și dacă ne uităm, scoatem și noi această ofertă. Avem și cutiile, care aceste cutii le voi deschide în alt clip, ori voi face case opening, ori le voi folosi la un alt clip. Și în primul rând să-i mulțumim pentru încredere că ne-a dat contul și că am putut filma acest clip. Dacă vreți să vă cumpăr și vouă PES-ul pe viitor, tot ce trebuie să faceți este să aveți level maxim la Free Pass și doar îmi dați mesaj, poză pe Discord și voi alege câțiva dintre voi ca să vă cumpăr PES-ul. Deja luna asta, sau mai bine zis update-ul ăsta, habar am când postez acest clip, că ăsta e a 3-lea clip astăzi care îl filmez, adică e partea a 5-a. Adică 3 PES-uri am cumpărat într-o zi și de-aia zic nu știu cât va dura până îl voi posta, cred că va dura ceva, dar overall nu convine deloc ce a picat la băiatul ăsta din PES, chiar îmi pare rău pentru el și să sperăm că, nu știu, o să-i placă, dar nu prea cred că o să-i placă, aparent vrea să intre pe cont, habar n-am. Bă, cam ăsta a fost și clipul, sincer să fiu un pic dezamăgit ce a picat. Încă o dată să-i mulțumim pentru încredere, cum am zis, pentru cine vrea să-i cumpăr PES-ul la viitoarele PES-uri. Tot ce trebuie să facă este să facă free PES-ul, mesaj pe Discord cu poză și voi alege câțiva abonați la care le vei cumpăra PES-ul. Un like să facem peste 150 de like-uri, follow pe Instagram, cu voi a fost One și ne vom revedea la clipul următor. Pa, pa!